Exemplul 1. În acest exemplu vom elabora o aplicație de consolă care va utiliza o bibliotecă dinamică cu câteva metode de prelucrare a unui număr întreg. Pentru aceasta vom crea inițial proiectul de consolă. Alegem limbajul C#, sistemul de operare Windows, aplicația de tip consolă. Alegem șablonul .NET Framework, butonul Next, indicăm locul salvării, soluția, lecția 14, exemplu 1. Și apăsăm pe butonul de creare a proiectului nostru. A fost creat proiectul soluții, lecția 14. Condiția problemei noastre este următoarea. Este dat un număr întreg care va fi citit de la tastatură. Trebuie să elaborăm un modul ce va conține metodele ce realizează următoarele. Deci modulul nostru va conține 3 metode. Prima metodă va determina dacă acest număr este palindrom, adică dacă numărul nostru este egal cu răsturnatul lui. Numărul 23.432 este palindrom deoarece răsturnatul lui este la fel ca și numărul inițial. Adică se citește la fel de la stânga spre dreapta, cât și de la dreapta spre stânga. A doua metodă va determina cifra maximă de scriere a numărului dat, iar a treia metodă va rămâne pentru elaborare de sine stătător și va determina cifra minimă din scrierea numărului dat. Declarăm o variabilă de tip long, deci va fi un număr întreg lung, cu numele număr. Cerem citirea acestui număr de la tastatură. Vom afișa la ecran mesajul. Număr egal. Și vom cere citirea acestui număr. Număr se atribuie. Folosim metoda parse pentru convertirea acestui număr dintr-un șir de caractere într-un număr de tip long. Long.parse. Parametrul acestei metode va fi citirea din linia de consolă. Console.readline. În așa mod, am citit la tastatură un șir de caractere. Prin metoda parse am convertit acest număr într-o long și am înscris acest număr în variabila număr. Acum vom apela la metoda ce va determina răsturnatul acestui număr. Vom declara o variabilă cu numele răsturnat și vom apela la metoda inversare număr. Inversare. Aceste metode îi vom transmite parametrul număr. Cum vedeți, metoda este subliniată cu o linie roșie, deoarece această metodă încă nu există. Această metodă va fi creată într-un modul separat care va conține metodele noastre. De aceea prelungim mai departe până când nu vom crea acest modul. Deci noi acum vom verifica dacă număr este egal cu răsturnat, deci dacă
condiția aceasta va returna valoarea true, înseamnă că numărul inițial este egal cu răsturnatul său. Ceea ce reiese că numărul este palindrom. Deci afișăm mesajul respectiv. Console. WriteLine. Mesajul va fi numărul este palindrom. Răsturnatul lui este egal cu și indicăm parametrii care necesare. Număr răsturnat. În caz contrar, else, vom afișa următorul mesaj. Eu voi copia mesajul de mai sus. Deci, numărul nu este palindrom. Răsturnatul lui este egal cu. Și va fi afișat mesajul respectiv. Deci, în așa mod, noi am realizat până când punctul A. Dați și pentru punctul B. Vom declara o variabilă cifra maxim, care îi atribuim apelul la metoda determină cifra maximă. Determină cifra maximă. Și transmitem parametrul număr. Și numărul va fi transmis în metoda respectivă, ea ne va reîntoarce cifra maximă din scrierea acestui număr. Și la ecran vom afișa console.WriteLine în numărul flagul 0 cifra maximă este flagul 1. Indicăm parametrii număr și cifra maximă. Și introducem comanda pentru o pauză. Console.readline. Cum vedem, metoda inversare și metoda determină cifra maximă sunt subliniate cu roșu. Sistemul ne previne că aceste metode nu există. Și noi ar trebui să realizăm și să implementăm undeva aceste metode. Salvăm proiectul nostru. Pentru a crea un modul ce va conține biblioteca noastră dinamică, vom proceda în următorul mod. Selectăm soluția, facem click de dreapta pe soluția noastră, alegem opțiunea Add și de aici New Project, proiect nou. C# sistemul de operare Windows și în câmpul acesta indicăm tipul proiectului. Tipul proiectului la noi va fi de tip library, bibliotecă. Și ni se reprezintă un șir de șabloane pentru bibliotecile care se pot fi create. Vom alege următorul șablon. Class Library, în paranteză este scris .NET Framework.
Deci biblioteca respectivă va fi pentru aplicațiile pentru sistemul de operare Windows. Selectăm șablonul acesta, apăsăm butonul Next, indicăm numele proiectului nostru. Deci proiectul nostru se va numi număr. Și apăsăm pe butonul de creare. În așa mod, în soluția noastră s-a adăugat un proiect nou cu numele număr, care conține o clasă cu numele class 1. Vom modifica numele acestei clase în așa mod. Selectați numele clasei, click de dreapta și alegeți opțiunea de redenumire, rename. Și introducem același nume, număr, și apăsați Enter. Cum vedeți, s-a schimbat și numele clasei, număr.cs. În interiorul acestei clase, cu numele număr, deci are și spațiul de nume este număr și numele clasei este număr. Vom adăuga metodele care vor realiza cerințele din problema noastră. Deci prima metodă va returna răsturnatul unui număr întreg. Începem. Anchetul metodei este următorul. Metoda ce va returna răsturnatul numărului. Metoda ce va returna răsturnatul numărului. Metoda noastră mai întâi de toate va fi publică, static, metoda este statică, tipul rezultatului va fi long și numele inversare. Parametrul formal al acestei metode va fi de tipul long, n, variabila cu numele n. Declarăm o variabilă auxiliară inv, inițial are valoare 0. Și o variabilă cu numele rest. Organizăm o repetare pentru scoaterea cifrelor din numărul nostru n. While cât timp mai sunt cifre în numărul n, și condiția noastră va fi n diferit de 0, ceea ce reprezintă condiția de determinare a existenței cifrelor în numărul n. Aflăm restul de la împărțirea numărului n la 10. Rest îi se atribuie de n modulul 10. Aruncăm ultima cifră din scrierea acestui număr. N îi se atribuie n div 10. Câtul întreg. Și formăm răsturnatul numărului. În variabila inv se atribuie inv demulțit cu 10 plus rest. În așa mod, noi am format răsturnatul numărului întreg n. Returnăm rezultatul obținut. Return inv. Deci asta a fost prima metodă și metoda a doua. Metoda
ce determină cifra maximă. Anchetul acestei metode este public static long determină cifra maxim. Parametrul formal acestei metode va fi variabila de tip long cu numele n. Declarăm variabila auxiliară rest, căreia din start atribuim valoarea n modulul 10. Deci, cifra unităților. Presupunem că variabila max este anume această cifră a unităților. Organizăm o repetare while cu condiția cât timp mai sunt cifre în numărul n diferit de 0. Determinăm iarăși ultima cifră, dar noi n-am aruncat ultima cifră din scrierea acestui număr, deci n îi se atribuie n div 10. Rest îi se atribuie n modulul 10, iarăși n div 10 și verificăm if cifra care se conține în max se compară cu cifra care se conține în variabila rest. Dacă ea este mai mică, înseamnă că în max se va scrie această cifră. Max se atribuie rest. În așa mod, noi am determinat care este cifra maximă din scrierea numărului n. Returnăm acest rezultat. Return max. În așa mod, noi am creat o clasă cu numele număr care conține două metode. Metoda inversare și metoda determină cifra max. Salvăm. Ne întoarcem în proiectul precedent cu numele exemplu în program CS. Deci selectăm numele proiectului și acum trebuie să atașăm la acest proiect biblioteca noastră dinamică. Cum se face acest lucru? Facem click de dreapta pe numele proiectului. Avem opțiunea Add. De aici alegem referință. Facem click pe Reference. Alegem opțiunea Project și aici avem o singură opțiune. Proiectul cu numele număr. Bifăm în checkbox-ul din dreptul numelui proiectului și apăsăm pe butonul OK. În așa mod, în lista de referințe ale proiectului nostru a apărut un spațiu nou cu numele număr. Asta este proiectul care l-am creat numai ce. Facem click pe program CS, până când inversare și determină cifra maxim sunt subliniate cu roșu. Înseamnă că ele încă nu sunt văzute. Cum facem ca ele să fie văzute de proiectul nostru? Pentru aceasta, în spațiul de nume adăugăm acest proiect. Using număr.
Și la clasa noastră program adăugăm următoarea înscripție. 2 puncte, indicăm spațiul de nume număr și clasa număr. Și cum vedeți, sublinierea a dispărut. Înseamnă că aceste două metode deja sunt văzute de proiectul nostru și le poate utiliza. Dacă noi să facem click de dreapta pe numele metode și o să apăsăm pe opțiunea Go to Definition, noi ar trebui să nimerim la metoda inversare din alt proiect și să vedem cum ea este implementată aici. Am salvat proiectul nostru și acum vom compila soluția și vom construi fișierul executabil. Pentru aceasta vom face click de dreapta pe soluție și vom alege opțiunea Build Solution. În acest caz se creează fișierul executabil. Cum vedeți, două fișiere au fost create. Înseamnă că a fost creat fișierul executabil exemplu 1.exe și biblioteca dinamică cu numele DL. Dați să vedem acest lucru. Facem click de dreapta, alegem opțiunea Open Folder în File Explorer. S-a deschis soluția noastră, deschidem exemplu 1, mapa bin, debug și avem exemplu 1.exe și fișierul număr.dll. Noi dacă o să încercăm să deschidem acest fișier, el este binar și o să vedem următorul conținut. Executăm proiectul nostru. Să vedem dacă el funcționează așa cum trebuie. Deci, număr. Tot ducem în careva număr. 1, 2, 3, 4, 5. Deci, numărul 12.345 nu este palindrom, deoarece răsturnatul lui este egal cu 54.321 și în numărul 12.345 cifra maximă este 5. O să luăm și un alt exemplu. Exemplu acesta. Deci este palindrom, răsturnatul lui este același și în numărul 3443 cifra maximă este 4. Deci aplicația noastră funcționează corect. Noi acum putem să adăugăm în clasa număr, să adăugăm o metodă nouă, determină cifra minim. Însă acest lucru va rămâne de sine stătător, pe care voi trebuia să realizați până la lecția următoare.